pentru fapta care ai făcut-o. Nu știu dacă găsim noi cuvinte de mulțumire, dar totuși noi vrem ca să fie menționat acest lucru, ca să rămână și pentru tine, și pentru tineri ca tine, un exemplu bun de urmat. Acesta este Alexandru Negur, un tânăr de 18 ani din Glodeni, care poate fi un exemplu de urmat nu doar pentru semenii săi, dar și pentru toți cetățenii țării. Acesta a dat dovadă de spirit civic și receptivitate, cum rar mai întâlnești, la stingerea unui incendiu de vegetație din apropierea localității Meleșeni, raionul Călăraș. Mergeam în drum spre casă din Chișinău și am văzut început de incendiu. Și n-am putut să trec cu vederea și m-am oprit. Deja am sunat la 112 și așteptam să vină ei. Ulterior, băiatul nu și-a văzut de drumul său, dar a așteptat să vină pompierii, apoi le-a dat o mână de ajutor în lupta cu flăcările. Alexandru, care recent a absolvit liceul, spune că simțul responsabilității și al empatiei față de tot ce îl înconjoară îl are din copilărie, întrucât părinții i-au insuflat principii care îi definesc frumos caracterul și acțiunile. În acest caz, eu cred că este important ca tinerii să se implice și să nu treacă cu vederea. Da, ar trebui să ne implicăm pentru că depinde de noi. Deocamdată, pompierii nu au stabilit care a fost sursa de la care a pornit incendiul. Totuși, gestul tânărului nu a fost trecut cu vederea. Președintele Comisiei de Mediu din Parlament a decis să încurajeze spiritul civic al băiatului și i-a oferit o diplomă pentru comportament responsabil și atitudine grijulie față de mediul înconjurător. Valeriu Muduc este convins că o societate responsabilă se educă din copilărie, iar legile elaborate de autorități ar fi inutile dacă cetățenii nu ar da dovadă de educație și responsabilitate. Dar dacă noi o să lăsăm lucrurile acestea în buie soarte, eu consider că nu avem sort de izbândă și geaba mai aspirăm, geaba mai străduim, vorbim, planificăm, ne gândim, dar dacă lăuntricul rămâne tot așa cum a fost, noi nu sper să avansăm în aceste probleme. Și până la urma urmei, doar noi trăim în această atmosferă, noi trăim pe acest pământ, noi trăim în această ambianță cu natura, noi trebuie să cumva să armonizăm chestiile acestea. Potrivit datelor Inspectoratului General pentru Situații de Urgență, de la începutul anului în țară au fost înregistrate peste 1000 de incendii de vegetație, care au afectat o suprafață de peste 2000 de hectare. Potrivit codului contravențional pentru astfel de acțiuni ilegale, este prevăzută amendă de până la 4500 de lei în cazul persoanelor fizice și până la 15.000 de lei pentru persoanele juridice.